Salutare toată lumea și ne la un episod. Astăzi o să facem un Ken First Person Quality. Îl puteți vedea aici. Hai, Ali, să facem. 1, 2, 3 și 1, 2, 3 și el este primul. Singhin. Mi s-a închis filmarea. Ba nu s-a închis. Nu, Ali s-a închis, da, eu dau. Eu setez begin. Hai, Biggie. Este foarte greu dacă filmezi în halul ăsta. Ăia, Singhin. Nu, dar... Eu dau. Eu setez small big dacă îmi va ieși. Deci la noi, Pica mare. Hai, dă-i din nou un pica mare. deci da, la nota. E bine. Ba nu, că era spart. Ha. Hai, da. Ce că era spart? Deci n-am mai cerut. Nu-i pica marul! E tot așa. Nu, dă cu kendama. Dacă aveam un pole la oanoasă, da, am văzut și doi de rog. Până la 10 mii mai rău. Da, am avut două, mă. Uite. First person. Din grăsiunea așa. Salut. Uite, vrei să filmezi first person? Ia. Dar vezi, hai să facem Ken of Ken. Game of Ken. Hai să facem Game of Ken. Ok, te dai un pic mai încolo. Ca să pun ăsta aici. Mersi. Hai. Hai în fața camerei. Dar să-mi întâmplă și eu. Facem Game of Ken. Dar vezi, hai la scara cealaltă. Las că sunt bine aici. Sau hai la aia altă. Hai. Nu la aia, mă. Să facem first scan. Game of Ken. O să mă bază până când și am revenit. Unde vei pun? În partea aia altă. Eu merg până aici.